Să debutez este greu, în orice, am știut foarte bine. Și mai ales pentru un regizor, nici nu ne putem imagina cât de complicat e. Eu am emoții, atât. Haideți să urmărim nominațiile. Premiul pentru debut merge la Câmp de Maci. Deci eu merge pe bună seara și mulțumesc din suflet. Mă bucur enorm de mult să știu că primesc premiul acesta din mâinile acestor doi tineri artiști în care cred și sunt convins că în următorii ani vor fi aici ca să ridice aceste premii pentru filmele și proiectele pe care le vor face. Mulțumesc și felicit echipa, mulțumesc lui Vervet Moraru, producătoarea filmului, și Ioanei Moraru, scenarista filmului, care au venit înspre mine și care au venit înspre mine pentru că o persoană le-a vorbit despre mine și cred că acolo a început toată povestea Câmp de Maci, anume actriței Ozana Oancea. Și, da, felicit echipa de actori, Conrad Mericofer, Alex Potocean, care sunt și nominalizați în această seară, și vă mulțumim vouă pentru că ați votat, pentru ca filmul Câmp de Maci să fie cel mai bun film de viață.